Chestia e că, de când țin eu minte, m-am ascuns în toaletele școlilor și am... Toată lumea o știe pe faimoasa și groaznica toileta. Așa e, sunt faimoasă. Sunt groaznicul yokai ce dar vedeți voi, treaba asta s-a cam învechit. Mai de mult, când mă simțeam așa, tot ce trebuia să fac era să schimb modul în care îmi făceam apariția. Piruietă, piruietă, sau dansul sinistru, așa am speriat mii de copii. Pentru că voiam tot timpul noi apariții, am păstrat nivelul de frică suficient de ridicat pentru a speria foarte tare copiii. Pentru asta sunt mândră ca artistă. Și ca yokai. Da. Timpurile s-au schimbat. În vremurile bune era în regulă, dar cu telefoanele inteligente elementul surpriză s-a dus. Înțelegeți ce spun? Toileta e în a treia cabină pe stânga. Dacă nu mai e nicio surpriză, nu mai e nici frică. Și unde nu e frică, toileta nu poate exista. Dacă nu găsesc o cale de a-i surprinde pe copii, zilele mele de teroare vor lua sfârșit.